Lesin! Băia-te pe șacă! Mata, Irina! Hai, mă! Hai, mă! Mă, ăsta, nu mai filma. Fac eu un gât. Poate le punem pe YouTube, da? E pe bune, chiar îl pun. Păi da, auzi ce facem? Punem un afiș și îl punem pe scară. Uitați-vă pe nu știu ce. Ce zici? Ca să fie toată lumea. Mai bine îl dau pe mers la toată lumea. Plimbăm ursul la jos la stânga. Da, chiar pe la toată lumea să o dai pe... Ai la mulți din școală, nu? Taci! Și creierul e pe drum. Ia-ți fundul, Irina! Ia-ți fundul! Dă-ți pantaloni. Tu acum îi puneți buțile lui Irina sau... Vedelul ăsta! Și capul! Aici stă bunica mea. Bunica mea. Poliția afară. Poliția!